pentru Târgul de Crăciun de la Skansen am plătit un bilet de 600 de croane. care include și acest drum. Hello. We are together. Yes. Cu What time does it funicularul. leave? It leaves when Avem inclus în prețul biletului și drumul cu funicularul. Da, cu tren. Stăm aici cu spatele sau? Sau cât opțiunea asta o avem să stăm cu spatele. Ok, sunt cu atunci hai să spatele. stăm aici, nu? Da. Sau acolo? Hai acolo, în față. De fapt, nu era inclus. În ăștia 600 e inclus. A costat și 35 de NOK sec Sec. Coroane de persoană, suedeze. de persoană cu trenul. Și ăsta e micuț. Da, e mai mare. E mai mare ca altul, dar avem și un fierar aici. Ajungem și la voi imediat. Miroase a fum, vine... Foc de tabără. Da. Drăguț, nu? Da. Încotro. Hai să mergem înspre muzică. Intrăm un pic aici și pe urmă mergem pe... să ne uităm. Da. Miroase a oaie. Da. Este un drăguț. Destul de simplu e Brazil, nu se întâmplă de obicei așa colorat ca la noi. Se mișcă toată platforma. Då ska vi dra igång med långdans. Här är folkdanslaget som hjälper till idag med att visa hur alla danserna går till. Haka på dem i långdansen kring Bollnästorget. Eu am rău de mișcare, vibrația asta a podele nu mă... Îmi dă un sentiment. Au și animatori. Îmbrăcați în costume populare. Da, sigur sunt animatori. Alla ljusen brinner hoppsan. Anders Petters stuga står i ljusen låga. Alla ljusen brinner hoppsan. Hoppsan, hoppsan. Alla ljusen brinner hoppsan.
găsim și mai multe obiecte artizanale. Botoșei, mănuși. Prețul de la 285 până la 475. Nu înțeleg exact ce. Inte vad vi som gör det. Mössen har också sin julafton som de förbereder. Și aici prin fier. Partea altă cât am dat? 40. Aici Dar cu intrare și de... vezi? Vin Glog și Swedish Glog. Da. Și niște coronițe de brad foarte drăguțe. Astea ce sunt? Bombonele, ceva. Castane? Nu știu, ceva... Cred că sunt alune în caramel, în zahăr topit, ceva. Intrăm înăuntru? Niște plăcinte cu ceva, vezi? Da. Uite acolo. Swedish flatbread. Aha. Interesant, cu pui la grătar sau roast beef sau cheese cream. Arată bine, nu? Skansen Butiken. Uite și globuri. Și sunt expuse aici toate agățate. 89 de cron 119 99 Caruselul, 1 Da, da. Sorry. Uite ce tare e suportul ăsta pentru lumânări. Dulciuri? Căluți? Hai să vedem și partea cealaltă.
Ce ai găsit? O carte de rețete. Uite, e foarte drăguță. În engleză? Da. Da. 179. Are și varianta în suedeză. Pe aia în suedeză o vreau. Bine. Șosete și unuși. $650. Mănușile? Da, Șosetele. și șosetele sunt 300. Spărgător de nuci. Ceva dulce. Uite, și 30. Da. O vată de zahăr. Încărică. Uite de-astea, pacadele. Uite cadouri. Cred că împachetează cadouri aici. Deci sunt deja împachetate chestii pe acolo. 145. Da. Interesting. Dar ar fi mers un pic mai multă lumină. Asta mă gândeam și eu, păcat că nu e mai multă lumină. Uite, căprița asta sau ce e aici și de-abia se vede. Adică în afară de ce au fiecare la tarava lui, e cam întuneric. Și s-a întunecat deja. Gogoșele, uite mașini. Cred că astea miroseau. Da. Se cam sparge târgul. Mai sunt vreo câteva tarabe. E de vreme totuși. Și ăsta închidea la 6, nu? Da. Și noi ne-am înghesuit să ajungem seara să se vadă... Și alea de acolo. Sunt sârmă făcute. Noi ne-am înghesuit să ajungem seara să se vadă luminile frumos. Da? Și? Astea sunt lumânări. Cred că trebuie să te duci mai aproape ca să se vadă mai... Șosete 450, 550. O lăniță de asta mi-aș lua. Da. These cookies are actually made by the cookie dough here. Brânzeturi și... Brânză. Yeah, it's from the northern of Sweden. You don't need to bake them, you can just eat them. Tarte. Cookies. Fudge.
Caramel, 49. Iar șosete. Astea din cașmir, 70% cașmir, 110. 80%, nu știu ce este acela. Ulălă. Să fie lână oare? Lână, bănuiesc. Da, și eu cred. Coronițe din nou. Hello. Mai sunt oare acolo? Nu știu. Uite aici niște prăjiturele. Tig. Ceva. Tutto dulce. Asta E ce? foarte întuneric. Ta lite konjak eller någonting nästa gång. Cam asta a fost Mergem Târgu de- totuși în partea cealaltă să vedem dacă mai de Crăciun. sunt. Da, mai mergem. Cafea, cred. Nu, un musli. Da. Roasted muesli, scrie. Hai să gustăm. Așa. Vrei? Am pus un sac de ăsta. E bun? Da, dar cine mănâncă musli așa? Nu mai vreau. E bun, dar... Să mergea cu iaurt, cu lapte, cu... Hello. Hello. Brânzica? Not coming in from the air. Căciuli? Astea cred că la cât de subțiri sunt căciuli de vară, că e degeaba pui una de asta în cap. Cu gerul ăsta. Ceramică. Șervețele. Șervețele sunt astea sau ce sunt? Batiste. Da, uite, înfășoară pâinea, brânza. Acoperă castronul cu mâncare. Ah. Nu finns vi i Stockholm. Vi håller på i Finland. Cărniță? Dă-mi și mie de aia. Nu știu Da, de cum acolo. să o apuc. Deci, Cu mâna? dai, da, pui cu ce? Nu știu. Bun? Da. Bun, bun. Thank you. Ce-am mâncat? E bun. Wild chips. Ce-ai găsit? Nu știu. Dar Wild scrie ren. pork.
Scrie ren. Să fie un sângerete din ăla? Un salam, ceva, nu știu. Wild porc. S-ar putea să fie porc mistreț. Ceva sălbatic. Da, și cam asta a fost. Cam asta a fost. Uite. Lightly smoked and fried elk meat in flatbread cone. Aha. Mamă, cărnați. Deci aici e carne de elan. Elan? Da. Da. Uite care și semișurile acolo, să vezi cum arată. Alea în pahare? You want to try a wild one? Bird one too? All right, number 4. Wild one? Yes, a wild one. There's mustard. There's mustard. And that's it? That's it, yeah. Un cărnat de la și încerca. De ce? Nu știu. N-am rezistat și am luat un cărnat de elan cu porc. Afumat? Afumat, fermentat, a zis omul ăla. Miroase bine. Sunt tare curios. Gustă, hai. Stai așa să mă... Nu mai reziști? Mamă, e bun. E bun. E foarte bun. Da. Dar are un gust special, având în vedere că are și carne de elan. Nu e... Am înțeles că seamănă cu vita. Mă sună. Bun. Bun cărnatul. Da. Ce nu mi-a plăcut la el e că a fost decât unul. Ar mai fi mers vreo 13, dar am zis să mai încercăm și alte chestii. Și târgul cum a fost? Da. Da, a fost interesant. Nu e la ce mă așteptam, micuț. Da. Nu e chiar așa mic, doar că noi am crezut că o să fie distracție acum pe seară cu lumini, cu... Pe seară, vorba vine, 4 jumate. Penserat, da, penserat. 4 jumate. Mă așteptam să fie luminat frumos și să fie o activitate de seară, Da, dar da. asta e un parc Da. cu grădină zoologică, cred că activitatea e mai degrabă pe zi. Și cât am dat noi 120 de lei de persoană, doar ca să ne învârtim pe aici și să vedem câteva tarabe prin semi-întuneric, nu e chiar... Cred că aici să merită să vii dimineața și să petreci și o jumătate de zi pe lumină. Au și mini-zoo, Da, e un parc am văzut și destul de niște mare. oițe la un moment dat. Da. Mi-a plăcut, dar... Mi-a plăcut. Hai să vedem ce simpatic. mai găsim și mai departe. Da, spre cazare, cred. Da, momentan spre cazare, cu siguranță.